Un om pocăit. Un om pocăit 100%, că asta vrea Iisus Hristos. Că te botezați. Credeți-mă că e sătul Hristos. Atâta se botează, dar nu se pocăiesc viac. Dar Hristos zice, vreau să fiu un om pocăit. Toată viața ta să fii un om pocăit. Și toți să fim oameni pocăiți. Și care nu v-ați pocăit, pocăiți-vă. Căci împărăția cerurilor este aproape. Cel mai frumos nume, să ți se zică pocăitul. Nu ni rușine cu numele ăsta, să nu mai ni se zică că suntem oameni pocăiți. Fiți mândri că vă numesc oamenii pocăiți. De ce am zis că mai întâi trebuie să te pocăiești? Și Fapte 2:38 zicea Petru așa. Pocăiți-vă, le-a zis Petru. Ce au zis? Botezați-vă sau pocăiți-vă? Pocăiți-vă, le-a zis Petru, și fiecare să fie botezat în numele lui Iisus Hristos. Dar știți în altă traducere cum e corect? Nu să fie botezat în numele lui Iisus Hristos. Pocăiți-vă, le-a zis Petru, și fiecare din voi să fie botezat în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Asta este traducerea corectă. De-aia au venit și botezele în numele lui Iisus Hristos. Fiindcă noi nu știm cum se traduce în Biblia. Dar cel mai frumos a tradus-o Iisus Hristos. Înainte să se înalțe, stătea cu ucenicii și le-a zis: mergeți și faceți ucenici din toate neamurile, botezându-i în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Și dacă a venit Petru, eu le-am zis la oameni, și tot vorbesc și în fapte, toate faptele, tot, eu botezat tot în numele lui Iisus Hristos. Le-am zis, degeaba au botezat Petru și cine a botezat Pavel. Eu voi asculta de Domnul Iisus mai mult ca de Petru. Dar traducerea corectă este: pocăiți-vă, le-a zis Petru, și fiecare să fie botezat în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Asta este traducerea corectă și bună. Amin? Amin. Că Sfânta Treime, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, sunt trei persoane diferite și totuși una singură. Amin? Amin. Să știți că pocăința este o poruncă pentru toți oamenii. Nu numai pentru ei, nu numai pentru voi, ci pentru toți. Zice cuvântul lui Dumnezeu în Fapte 17:30, Dumnezeu nu ține seama de vremurile de neștiință și poruncește când? Mâine? Acum, la botezul ăsta. Acum